Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip de Brawl Stars. Astăzi vom face opening de PES și cam atât, pentru că acest video e special numai pentru opening și uitați aici l-am luat de pe Supercell. Sunt cam bolnav. L-am luat de pe Supercell Store și apare aici frumos cu Activate. Deci hai să-i dăm. Dăm un pic mai tare ca să se audă ASMR și... Let's go! Da, mă omoară peste asta. Deci, vedeți aici topesul frumos. Cu blingurile. Nu mai încet acum, frate. Dăm un pin. Niște... Nu trebuia să le iau. Trebuia să construiesc pentru brawlerii noi. Niște coinsuri. Iar un pin. Credite nu iau. 10 gemuri. 20 de gemuri. Un pin. Niște powerpoints. Blinguri. Pin. 1000 de coinsuri. Blinguri. Pin iar. 20 de gemuri. Blinguri. Coinsuri. Spray. Blinguri. 1000 de powerpoints-uri, credite nu iau, 1000 de blinguri, 20 de gemuri, un pin amărât, 1000 de coinsuri, 100 de blinguri, pin, coinsuri, blinguri, pin, 20 de gemuri, 100 de blinguri, avem și aici Star Drop, îi dăm din prima, 2000 de coinsuri, pin, Star Drop, super, nimic, interesant, 30 de gemuri, 100 de blinguri, Star Drop, coinsuri multe, Icon, Sper. Astea nu iau doar skin-ul, dar întâi trebuie să iau astea. Nu mai iau skin. Blinguri, Stardust, coinsuri. Uite că pot să-l iau. Red White Melody. Băi, mișto. Îmi place. Skin-ul clasic, Pop Melody. Good Random și Star Drop Legends, dar să vedem asta. 3, 2, 1 și... Hai să penal. O merge. Hai să o maxăm. Stai că am ceva pe joc. A venit asta pe Mandy. Ia. Stai că am scump, nu iau. Așa. Bă, nimic interesant. Mergem aici. Și unde Nani? Unde Nani? Uite aici. Facem de power 11, timp real. 3, 2, 1. Bomboală cu hyper. Bă, și cam atât a fost acest video, cam scurt, a fost numai pentru opening.